A-ți oferi sprijinul când cei din jurul tău se află la nevoie este fără echivoc un demers altruist, dar și o lecție de viață dată celor din jur. Pentru un copil poți fi un supererou, pentru un necunoscut poți fi persoana care și-a dovedit compasiunea la un moment dat, pentru un prieten poți da dovadă de loialitate necondiționată.